Eu sunt Mihai I al României și acesta este portretul meu. Poate mă cunoașteți ca regele Mihai sau ultimul rege al României. Am fost martor la apusul regatului României și am simțit în mâinile mele greutatea coroanei și a deciziilor dificile. Am învățat de tânăr că viața în palat nu este o poveste de basm, ci o luptă continuă în care monarhul are singura datorie de a se lupta pentru țara lui. Să vă spun povestea mea pe scurt. M-am născut într-o zi de marți, pe 25 octombrie 1921, în castelul Foișor din Sinaia. Sunt fiul regelui Carol al II-lea și al reginei Elena, la naștere principesa a grecilor și danezilor. Am fost numit după voievodul Mihai Viteazul. Regele Ferdinand și regina Maria au fost bunicii mei, alături de care mi-am petrecut mare parte din copilărie. Cu 2 ani înainte de moartea bunicului meu, tata, Carol al II-lea, a renunțat la drepturile lui de principe moștenitor printr-o scrisoare trimisă de la Milano. Voia să trăiască alături de Elena Lupescu, deși era căsătorit cu mamă. Așadar, atunci când regele Ferdinand s-a stins în 1927, eu am fost cel care a moștenit tronul. Încă nu împlinisem 6 ani când am fost trezit într-o dimineață de guvernanta mea care mi-a spus majestatea voastră. Ea mi-a explicat că am devenit rege, iar eu am întrebat-o, dar mai am voie să mă joc, nu? Ca să mă liniștească, mama mi-a spus atunci, e un fel de poreclă, dragă. Am crescut extrem de singur, fără prieteni, fără familie, pentru că cu toții erau plecați mereu. De mic am fost pasionat de mașini, de tâmplărie și de tot ce era mecanic. Aveam tot 6 ani când am condus prima oară o mașină. Era Rolls-Royce-ul bunicului meu, regele Ferdinand. Șoferul, Eugen Capitescu, m-a pus pe genunchii lui pentru că nu ajungeam la pedale, dar schimbam vitezele și manevram singur volanul. Îmi spunea să merg mai încet și să nu iau viraje bruște sau să frânez prea puternic. Rolls-Royce-ul avea frână mecanică numai pe roțile din spate și când apăsam prea tare pe pedală, roțile se blocau. În timp ce îmi căutam activități potrivite unui copil, atmosfera din familie era teribilă, dar eu nu înțelegeam prea multe. Mama suferea cumplit, tata plenuia o revenire în țară, iar situația politică era extrem de instabilă. La 3 ani de la plecare, în 1930, tata s-a întors în România și a preluat coroana din nou pe motiv că voia să mă pregătească pe mine. 10 ani mai târziu, în 1940, după pierderea Basarabiei și nordului Transilvaniei, tata era hulit de societate și îi se cerea din nou abdicarea. A cedat și a plecat din țară, moment în care eu am redevenit rege. Acum aveam 19 ani, dar până la acel moment nu fusesem niciodată inclus în discuțiile politice. Nu s-a discutat cu mine viitorul coroanei, nici felul în care trebuia să-mi îndeplinesc îndatoririle ca rege. Evident, rolul meu era formal. La conducerea țării se afla Antonescu, iar pe mine mă excludea din toate discuțiile politice. Avea spioni care îi raportau activitatea mea și a mamei mele și toate conversațiile noastre. Pentru a evita să primească aceste informații, eu și mama vorbeam numai în engleză. Nu aveam încă puterea să mă implic politic, dar au fost multe momente când mi-am dat seama că lucrurile nu merg așa cum trebuie. Aveam o grămadă de timp, așa că vizitam micile sate de munte și băteam la ușile caselor. Mi se deschidea și stăteam de vorbă cu oamenii, simplu, în particular. Erau, în mod evident, surprinși să se trezească față în față cu regele și să poată să îi se adreseze direct, fără ocolișuri. Pentru mine, acestea erau momente de mare însemnătate. Când am observat că toată lumea încerca să mă țină departe de conducerea țării, mi-am dat seama că lucrurile nu vor putea funcționa așa și că de undeva tot trebuie să primesc acea instruire esențială de care are nevoie un rege. Am invitat 12 profesori să-mi predea cursuri despre arta guvernării, dreptul constituțional, istorie, despre arta de a vorbi în public și de a scrie discursuri. În continuare nu aveam nicio autoritate, dar eram mai bine informat. Relația mea cu Antonescu era departe de a fi bună, în special pentru că refuza să colaboreze cu mine și nu primeam niciodată informații. În 1941 a urmat cireașa de pe tort. Era 22 iunie și eram la Sinaia când șeful garnizoanei mi-a spus întreagăt că România era în război cu Uniunea Sovietică încă de la miezul nopții. L-am sunat pe Mihai Antonescu, secundul lui Ion Antonescu, care mi-a confirmat acest lucru. Apoi, ascultând știrile BBC la radio împreună cu mama, am aflat că România s-a angajat în războiul Germaniei. Tot la radio am auzit și proclamația către țară prin care îi chema pe românii la luptă pentru neam și rege. Antonescu era un om foarte capabil, căruia i-am recunoscut meritele pentru recuperarea Basarabiei și a nordului Bucovinei și l-am avansat la gradul de mareșal.
însă dorința lui de colaborare cu mine era la fel de scăzută. Chiar și așa, nu am intrat niciodată într-un conflict deschis cu el. În schimb, mi-am alcătuit treptat un grup de tineri aflați în funcții guvernamentale care îmi transmiteau în secret rapoarte despre situația armatei, mersul războiului și activitatea ministerelor. În fine, este o poveste foarte lungă. Cert este că în 1944 am instalat la Castelul Peleș și la Palatul Regal din București aparate de emisie-recepție prin care transmiteam și primeam mesaje codificate de la membrii grupului secret. A urmat lovitura de la Palat de la 23 august 1944, când l-am demis pe Antonescu. România nu mai putea să rămână în această alianță. Armata noastră suferise pierderi enorme. S-a concluzionat că această decizie a scurtat durata războiului cu cel puțin 6 luni. Tot în 1944, când Partidul Comunist începea să capete popularitate, m-am opus cu toate forțele mele instaurării acestei autorități. În 1947, când a avut loc nunta Elisabetei a Marii Britanii, verișoara mea, cu ducele de Edinburgh, am cunoscut-o pe principesa Ana de Bourbon-Parma, de care m-am îndrăgostit la prima vedere și cu care am decis să îmi petrec tot restul vieții. Autoritățile din țară s-au panicat la vestea că vreau să mă căsătoresc și ne-au cerut abdicarea. Când am vrut să refuz, m-a amenințat cu vătămarea a 1000 de tineri, lucru pe care nu aș fi putut să îl accept. Am abdicat. Eu și familia mea am fost scoși afară din țară cu un tren pe 3 ianuarie 1948. Mulți dintre voi credeți că am plecat cu averi, dar realitatea este că am fost controlați până la piele, tocmai pentru a nu lua nimic. Mama avea în tren, în compartimentul ei, 2 banane pe o măsuță, pe care cei care ne-au controlat le-au tăiat în jumătate să verifice dacă nu cumva există bijuterii ascunse în interiorul lor. Eu și Ana ne-am căsătorit la Atena pe 10 iunie 1948. Nunta a fost organizată de regele Paul al Greciei. Nici o altă țară în afară de Grecia nu a dorit să se implice în organizarea nunții din cauza refuzului papei de a ne da binecuvântarea. Am locuit o vreme acolo, apoi ne-am mutat la Lausanne și apoi în Anglia, unde am stat până în 1956. Am construit o fermă de pui și un mic atelier de tâmplărie. În 1956 ne-am întors în Elveția, unde eu am semnat un contract cu compania Learjet & Co. din Geneva, pentru care făceam zboruri de încercare pentru verificarea instrumentelor de pilotaj. Făceam zboruri demonstrative pentru clienți, reparații și montaje la aparatele de zbor. Îmi plăcea. Avioanele au fost mereu marea mea pasiune. În 1958, firma și-a închis sediul din Elveția și am rămas fără loc de muncă. În anul următor am deschis o firmă care se ocupa cu electronică industrială. În 1959, împreună cu 2 prieteni, produceam elemente pentru calea ferată și sisteme de alarmă și vindeam și avioane. La 5 ani de la înființare devenise foarte greu să ținem pasul cu japonezii și nemții care ne făceau concurență, așa că am vândut firma. Apoi am făcut cursuri de brokeraj la New York, la bursa din Wall Street și am început să lucrez ca broker. Nu a fost o muncă plăcută, dar am făcut-o timp de 9 ani. Trebuia să alerg după clienți, să le știu drumurile, să-i chem toată ziua la telefon. Eu așa ceva nu puteam să fac cu plăcere. La New York, Ana a lucrat ca vânzătoare de flori și panglici. Nici pe ea, nici pe mine nu ne interesa care erau originile noastre și nu ne dădeam în spate de la muncă. Ne asemănam foarte mult. Eram harnici și muncitori, iar Ana era și ea pasionată de mașini și mecanică. Chiar ea m-a ajutat să-mi construiesc propriul atelier. Ne-am câștigat existența ca niște oameni normali pentru noi și pentru cele 5 fete ale noastre. În această perioadă am păstrat legătura cu familia regală britanică și ne gândeam cu dor și suferință la România. În 1990 am încercat să mă întorc în țară. Am vrut să merg la Curtea de Argeș la mormintele membrilor familiei mele și să asist la slujba de Crăciun. În drum spre Curtea de Argeș am fost întâmpinat de un baraj al poliției care m-a condus înapoi la aeroport și m-a obligat să părăsesc din nou țara. Nu pot să descriu în cuvinte ce am simțit atunci. În 1992 mi-a fost permisă revenirea în țară la slujba de Paști. 1 milion de oameni m-au întâmpinat atunci. Aveam 71 de ani. Când eram mică, principesa Margareta, fiica mea, o întreba pe mama ei de ce sunt mereu trist. Ana îi răspundea pentru că și-a pierdut țara. Când am ajuns în 1992 în România, mi-am recăpătat zâmbetul pentru că de acum puteam măcar să vizitez țara în care m-am născut și pe care am iubit-o. În 1997 mi s-a reactivat cetățenia română și mi s-a permis șederea în țară. Simțind că pot să aduc o contribuție reală dezvoltării României, am început să bat la toate ușile pentru a încuraja intrarea țării în NATO și UE.
Începând cu anul 2001, pe când aveam 80 de ani, mi s-a retrocedat domeniul regal de la săvârșiri și mie și familiei mele ni s-a permis să locuim la Palatul Elisabeta, care fusese al străbunicii mele. Am locuit aici o vreme. În 2004 ne-am întors în Elveția, dar am locuit alternativ și în România și acolo. Am privit de multe ori neputincios și cu durere în suflet momentele dificile prin care a trecut poporul român, știind că se putea mult mai bine. Am părăsit această lume alături de familie în anul 2017, pe 5 decembrie, la vârsta de 96 de ani.